Dar un pic, n-ai să pune nici stângă, n-ai. Era mai șoc. Aici închidem, nu? Să nu vezi campionatul pro? Da, Astăzi ne-am deplasat în proximitatea mausoleului de la Mărășești. Cei care locuiesc în zonă sau care trec prin zonă știu câtă mizerie este aruncată aici pe câmpul din apropiere. Am venit să facem o acțiune de ecologizare, să strângem gunoaiele, tot ce înseamnă hârtie, plastic, pungi, pachete de țigări goale și așa mai departe. Am strâns saci întregi de asemenea gunoaie. Poate dăm un semnal și către alte asociații și chiar și către alte partide. Hai să facem România totuși mai curată. Că râd toți străinii de noi, toți străinii care trec pe E85 prin zona Mărășești, pur și simplu se crucesc când văd câtă mizerie este în această zonă. Și având în vedere faptul că e vorba și de mausoleul de la Mărășești, cu atât mai mult trebuie ca această zonă să fie întreținută, să fie curată. Eu și aici la fontană.